Ca în fiecare an, femeile socialdemocrate au în această perioadă din luna martie o serie întreagă de acțiuni prin care sărbătoresc femeile din județ, împărțind mărțișoare și flori doamnelor și domnișoarelor din localitățile județului, după care se retrag pentru a se sărbători între ele, într-o petrecere între femei la care sunt invitați și bărbații din organizație. Pentru că noi, femeile socialdemocrate din județul Neamț, ca de fiecare dată știm să ne organizăm și în acest an, doamnele și domnișoarele vor primi mărțișoare, vor fi sărbătorite, nu așa, pentru că luna martie este luna frumuseții, luna mărțișoarelor, este luna florilor. Și noi de fiecare dată ne-am organizat în așa fel încât să aducem câte o mică bucurie doamnelor și domnișoarelor. Cu acest prilej am oferit doamnelor și domnișoarelor în 1 martie mărțișoare, am mers în grupuri organizate în toate colțurile din orașul Piatra Neamț, din Roman, din Târgu Neamț, din Roznov, din Bicalz și le-am bucurat cu câte un mic mărțișor. După care, pe 8 martie, avem alte activități de acest fel și nu numai, le oferim și câte o mică petrecere, pentru că trebuie să mai stimulăm doamnele care sunt implicate în activitatea politică și cu activități de acest fel. Din păcate însă, și în această zi, Emilia Arcan este obligată să facă față luptei politice de pe frontul de la Spitalul Județean de Urgență, fiind ziua în care va trebui să redacteze și ordinul de demitere a managerului Ioan Lazar. Și, după ce va fi îndeplinit toate aceste sarcini ale funcției de președinte al Consiliului Județean, va putea să se ocupe de aceea de președinte al Organizației de Femei a PSD Neamț.